La un pas de moarte a fost un tânăr amator de senzații tari. Nimeni nu-și explică de ce a urcat într-un deltaplan, aproape de lăsarea întunericului și în condițiile în care vântul era foarte puternic. S-a prăbușit, iar viața lui a depins de intervenția rapidă a salvatorilor. O arică cu motor, un deltaplan cu motor. Pilotul de 29 de ani, singur în deltaplan, a forțat aterizarea pe un teren plat, lângă o balastieră din Topoloveni, județul Argeș. La fața locului au fost trimise de urgență un echipaj de la pompieri și o ambulanță Smurd. Garda de intervenție Topoloveni a intervenit cu o autospecială de stingere cu apă și spumă și o ambulanță Smurd pentru o aterizare forțată a unui deltaplan. Pilotul a fost găsit lângă deltaplan, a fost preluat de către paramedici. Pilotul acuză dureri în zona toracelui. A fost preluat de către paramedicii Smurd și dus la spital pentru investigații medicale amănunțite. Pacientul a fost adus seara trecută la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean din Pitești, unde a fost evaluat și supus mai multor investigații. Prezenta multiple contuzii, fiind stabil hemodinamic. În acest caz va fi deschisă o anchetă pentru a se afla de ce tânărul zbura la căderea nopții într-un zbor de agrement, dar și în condiții meteo periculoase.